vis-a-vis de Casa de Cultură se află și statuia tatălui meu. Iarăși este o, cum să zic, o recunoștință față de, de ceea ce a reprezentat tata și reprezintă în continuare pentru, pentru comunitatea noastră. Dumnezeu a avut un plan cu mine în lumea aceasta și în viața aceasta. Adică eu sunt un om foarte împlinit din toate, toate punctele de vedere. A nu să înțelege, și vreau să fac această remarcă, a nu să înțelege că sunt un om plin de bani sau un om super avut sau... Eu mă mulțumesc cu tot ceea ce am. Nu am avut nimic, nu am nimic de la părinții mei. În momentul acesta eu locuiesc în spatele blocului unde am locuit la părinții mei, unde a locuit tatăl meu. Și eu de la mine din studio, pe geam, deci din studio unde eu lucrez, văd camera mea de când eram copil. Eu în momentul în care am vrut să-mi cumpăr primul apartament, nu am putut să-mi fac credit prin prima casă. Pentru că erai proprietar deja. Pentru că aveam figuram proprietar moștenitor al tatălui meu. Și n-am putut să-mi fac credit prin prima casă, mi s-a oferit la momentul respectiv un credit imobiliar pe care nu puteam să-l susțin financiar, adică nu. Și am mai stat câțiva ani în chirie pentru că nu puteam să... Până ai mai adunat niște bănuți. Da. Dar tu, dacă ești proprietar acolo și în momentul acesta ești proprietarul casei părinților? Nu sunt proprietarul, sunt proprietarul părții care îmi revine ca moștenitor al tatălui meu. Nu sunt proprietarul casei. Am înțeles. Dar figurez că am proprietate, că ai proprietate. Cum ar veni acolo. De aceea nu am putut să-mi fac acel credit. Am întemeiat familie de la o vârstă fragedă și am avut familia cealaltă. Și asta acest lucru te-a ținut cât de cât tare. Da, da, da. Da. Îmi cer scuze că nu știu cum să exprim lucrurile astea, pentru că sunt greu de exprimat și de înțeles atâta timp când nu le trăiești și nu doresc nimănui să le trăiești. Mama ta nu a fost nici la nunta ta? Nu, da. Da, n-a fost. Bine, noi ne-am făcut singuri, nunta la aproape 13 ani de relație și atunci când am putut, da, când am considerat noi că se poate. Tatăl tău a plăcut-o pe soția ta? Da. Se înțelegeau bine ei, nu? Da, da. Era ok totul. Dar bine, cu fost, mama ta nu a fost o relație prea bună. A fost și timpul vieții tatălui meu, ele. Că nu o să mint lucrurile, da, acestea, niște valuri și niște probleme alimentate tot de familia lui, dar ulterior el s-a convins că lucrurile practic sunt... Acum n-aș vrea să spun lucruri de genul, mă rog, hai să rezum eu așa în scurt, că nu vreau să dau detalii de genul acesta. Tatăl meu nu avea o relație foarte bună nici cu mama mea. Așa, erau certuri constante și nu știu ce, iar taberele au fost împărțite, ca să spun așa. În momentul în care între ei apăreau divergențe, sora mea era cu mama mea, iar eu eram cu tatăl meu. Și atunci tatăl meu a știut că eu sunt tot timpul alături de un susținător al lui. Eu eram cel cu care se sfătuia pentru multe lucruri și ceea ce are de făcut, pentru că și el la rândul lui a întâmpinat foarte multe probleme aici în Telorman și cred că și chestia asta m-a făcut să trec mai ușor, știi? Adică știind că și lui s-au întâmplat niște porcării enorme, a fost târg prin dosare penale pe aici, le-a câștigat, dar îți dai seama, ani de zile de chin și de stres și așa, dar chestia asta cred că pe mine pot să zic între ghilimele că nu mi-aș fi dorit să întâmple, dar m-a ajutat să... Bine, dacă la adresa lui Vasilic au fost așa ăștia de aici, ce treabă mai are? Îți dai seama că la adresa mea e mai grav. Tatăl meu a avut o problemă în 2002, dacă nu mă înșel. Tot grupul lui angajat de milă a sărit împotriva lui. Înțelegi? Deci au sărit împotriva lui. Au refuzat să mai intre într-un spectacol, mi se pare că la festivalul de la Mamaia, dacă nu mă înșel, foarte bine. Au refuzat să mai intre în spectacol, s-au pus împotriva lui, deja se considerau mari vedete, tot. Eu am venit de la Sibiu la Alexandria în perioada aceea și tatăl meu a ținut să poarte o discuție cu mine legată de situația lui față de grupul lui vocal pe care l-a angajase și la ansamblu. Intrase puțin într-o stare de panică pentru că avea foarte multe angajamente luate în avans,
în care contractele erau semnate cu grupul, trebuia să ducă cu grupul și grupul era împotriva lui și avea probleme. Vorbește-mi, te rog, și de soția ta. Da, soția mea... Sunteți de mulți ani împreună. Da, din 2000. Mulți ani fericiți. Da, mulțumesc. Înainte. Cât de dificil a fost așa să fie soție de artist? Pentru că voi când plecați la spectacole, plecați cu săptămânile de acasă uneori. Eu sunt conștient de faptul că a fost și este greu pentru ea din multe puncte de vedere. Faptul că sunt foarte mult timp plecat, faptul că inclusiv când sunt acasă eu lucrez efectiv de multe ori, am foarte multe lucruri de făcut, am producțiile de care trebuie să mă ocup. Cred că, dar mă rog, ea cred că de la bun începutul relației noastre și-a asumat acest lucru. Cred că i-a fost foarte greu în momentele în care primeam atacurile pe care le primeam constant și multe dintre ele au fost orientate către familia mea. După dispariția tatălui meu, care mi-a fost sprijin cât timp a trăit și mă susținea, lucru probabil cel mai greu și cel mai greu pe care l-am trăit a fost că ne-am confruntat cu o sărăcie lucie. Adică ne-am chinuit foarte mult ani de zile stând prin chirii, chinuindu-ne să asigurăm un minim necesar întregii familii, să ne creștem copilul singuri, fără niciun fel de sprijin, să ne luptăm. Nici dar... părinții ei n-au avut posibilitatea să vă ajute? Ne-au ajutat, nu pot să spun că nu ne-au ajutat. Ne-au ajutat atunci când au putut și cu tot ceea ce au putut. Dar, mă rog, soția mea provine tot dintr-o familie modestă. Noi suntem, și acum suntem foarte modești ca și familie. Repet, nu că acum am fi... Deci voi v-ați ridicat singuri, v-ați dar să nu se înțeleagă chestia da. Asta că am fi, da. Vai, mari bucătăni sau... Nu, avem... Ați muncit foarte mult pentru ceea ce aveți. Absolut necesarul pentru care am muncit și lucrurile pe care le-am făcut. Pentru că noi sunt mulțumitoare. Când ne-am mutat în primul apartament pe care l-am luat, un apartament cu două camere aici, în Alexandria, a fost fantastic. Deci vreau să spun... Uite, nu-ți spun... venea să crezi, nu? Da, da. Vreau să spun că noi o grămadă de lucruri când ne-am mutat în apartamentul nostru, în primul apartament pe care l-am luat, soția mea nu le-a despachetat timp de vreo 2 luni de zile. Ea tot era rămasă cu chestia asta din chirie când ne mutam de colo-colo. Și vreo lună, o lună și ceva, aproape 2 luni, despachetase doar strictul necesar și restul ținea împachetat pentru că încă nu concepea că suntem în casa noastră și că nu mai plecăm de acolo. Un moment de chirii, de chin și de totul, îți dai seama că e greu să... Da. Dar mă rog... Lucrurile acestea te bucură și mai mult că știi că ai realizat totul pe puterile tale.